Noroc, prieteni, bun găsit la emisiunea Lumina, mă numesc Marat Transpirat. E vara afară, o vară toridă la Chișinău, nu doar din punct de vedere politic, dar și meteorologic. E atât de cald încât astăzi vă propun să mergem să ne răcorim într-o pădurice. Ce spuneți? Informație de ultimă oră, dăm sunetul mai tare, lăsați că vine pădurea și singură la voi. Cine pădurea se numește Eduard Harungen? Sau așa cum vom afla puțin mai târziu, Eduardo Procuradores General non demisio Arunhen? Iam de să aflăm mai multe detalii. Bellissimo los ojos en el ecran. Zilele trecute dumneavoastră spuneați că politicienii vă cer demisia, nu și societatea civilă. Noi avem deja peste 6.000 de semnături online care vă cer, prin care vi se cere demisia. Deci, vorba aia, ai grijă ce-ți dorești, că ar putea să îndeplinească. Așa este. Așa s-a întâmplat și în cazul meu. Și cum credeți, compadres? Ce-a răspuns general Eduardo la ceea ce a spus jurnalistul Jorge Honza? A plecat bostanul de rușine? A recunoscut vreo greșeală? A admis faptul că mii de oamenii doresc demisia? Ho-ho, taracanos naivos ce sunteți! Entendemos împreună răspunsul lui senior Eduardo. Deci, dați să vă spun așa un lucru. Cu mulți ani în urmă, cu 35-38 de ani în urmă, când eram elev la școală, în unele ziare pe care noi le primeam ca ziare pentru copii, erau anumite anunțuri. Unde spunea, adună semnături pentru eliberarea unui ostatic politic din Spania. Adună semnături pentru eliberarea unui ostatic politic din Chile, din alte țări. Deci noi eram foarte entuziasmați, această inițiativă civică ne captura totalmente. Eu personal cu colegii mei eram copii, îmblam prin sat, pe la oameni, pe la poartă și semnați, vă rog, să-l eliberăm pe... Așa de tare am fost captivat de această inițiativă și aceste activități, până acum țin minte și numele acestor deținuți. Eliberare lui Alvaro Toro Vegas, eliberare lui Horacio Hio, care sunt deținuți politici. Eu idei nu am, ca și oamenii cei care strângeau semnăturile, cine sunt acești oameni? Noroc, Eduard. Bună ziua, domnul procuror. Aici mii de oameni vă cer demisia. Și spuneți. Cer demisia? Știți, cu mulți ani în urmă, eu am mers la școală și o colegă de clasă, Lena, m-a rugat să completez o anchetă. În anchetă era întrebarea care e culoarea mea preferată și culoarea Lenei era culoarea roșie, culoarea mea era culoarea albastră și eu nici până acum nu știu și răspuns am răspuns și sincer să vă spun, nici nu știu dacă Lena era băiat sau fată sau dacă ancheta și ei au existat, pentru că așa erau timpurile, înțelegeți? Noi nu știm ce-a fost. E că așa e și cu petiția asta online. Cacovos huios, Eduardo, tu compari voința exprimată a mii de oameni cu inconștiența ta de copil sovietic care semna scrisori la revista Crocodil? Why? Ei, dar stați, oleacă, stați, Pădureanc nu s-a terminat, Pădureanc mai are surpriză de oferit. În câteva clipe o să vedeți cum șeful Procuraturii Generale ne-a făcut în direct nou tuturor o lecție despre educație mediatică și despre cum pot să organizezi 7.000 de oameni ca să-și exprime o părere sinceră și liberă pe internet. Ironizați? Nu ironizez, vreau să vă spun și alt lucru, că în continuare, pentru că chestia aceasta este una serioasă, deci am rugat colegii să facă o mică apreciere ceea ce se întâmplă. Și am stabilit că este o chestiune care, ei mi-au spus că asta se numește trolling. Nu știu ce înseamnă trolling, este o acțiune care este plătită. Într-o zi mi-a nimerit ceva în gură și eu am rugat colegii să aprecieze. Apreciați, vă rog, ce am eu în gură. Colegii s-au apropiat și au zis, domnule procuror general, asta este brânză. Brânză, nu știu ce asta, dar știu sigur că este plătită, pe bani. Șeful întreabă, angajații răspund și ei și ei cred că șeful ar vrea să audă. Șeful aude și nici măcar nu înțelege. Eu cred că acest exemplu minor definește într-un mod ideal ceea ce înseamnă un sistem bolnav, ineficient și plin de lingăi. Nu știu ce înseamnă trolling, este o acțiune care este plătită. Eu, tu, alți mii de oameni care am intrat pe pagina petiției și am semnat că vrem să-l vedem pe procurorul general demis, nici nu știem că suntem troli. Mai mult decât atât, noi nici nu știem din ce bani noi nu suntem plătiți nefiind troli. Bdiși! Dar pentru a afla mai multe, noi încă o dată îi mai dăm o șansă domnului procuror general Harungen și îi deschidem robinetul cu inteligență. Atențion! Ei mi-au spus că asta se numește trolling. Nu știu ce înseamnă trolling. Este o acțiune care este plătită. Este plătită și nu costă ieftin pentru ca să fie difuzată această pagină. De această pagină creată este o chestiune care este sponsorizată. Eu îmi pun întrebarea că procuror general, dar cine plătește banii aceștia? Din care zonă vin acești bani? Dar dacă acești bani vin din traficul de droguri, din traficul de persoane,
de traficul de arme, din alte chestii. Eu nu cunosc din care zonă vin acești bani. Gata, punem punct, gata, aici se termină enciclopediile, se termină înțelepciunea umană și începe o nouă eră. Era logicii lui Eduardo González, Inteligencio Buhnitoris de Cranio, Arunhen. Ascultați-mă atent, deci... Eu am știu și ne scrie textele pentru documentarele cu teoria conspirației de la RNTV. Eu am înțeleg cum funcționează un aparat de propagandă media și eu înțeleg cum arată o victimă. Eduard Harunhen este o victimă a manipulării mediatice și el urgent are nevoie de detox. Pus la toate, ce înseamnă semnătură pe Facebook? Câte conturi aveți dumneavoastră de Facebook? Dragi prieteni, asta strașnic ce se întâmplă. Înțeleg că pentru mulți dintre voi emisiunea de azi, ediția de azi a emisiunii Lumina este pur și simplu un pavarot la 180. Voi nu v-ați așteptat să primiți o doză atât de mare de adevăr, dar este important, după ce o auziți, să acționați aici și acum. Așadar, pentru toți cei care au semnat sau n-au semnat, găsiți repede niște chiloței ceva marle în casă, muiați și mergeți pe internet pe site-ul internet.ro. Acolo unde ați lăsat petiția, ștergeți cu marlea, atent, peste ecran, după care trageți aer în piept, vă relaxați, beți un paharel de ceai, ceaiul, notați rețeta, atenție, trebuie să fie iarbă de conopidă sălbatică muiată în lacrimi de pearjă umedă, apa să fie călduță, nu numai decât clocotită. Și după ce ați băut ceaiul, găsiți un obiect de lut din casă, preferabil sub formă de obiect de lut, și cu 3 minute înainte de culcare, următoarea mantră s-o aud. Manipula, manipula, manipulare. Cea mai mare, cea mai mare trădare. Când soarele e sus pe cer, se încălzește în capul unui procuror și se face mister. Ați înțeles? Vă rog frumos, faceți această procedură și doar după asta, cu toții, a să putem într-un glas să spunem că viața este viață și să ne urăm multă sănătate tuturor. V-am cuprins. La revedere. Manipulare este o chestie care nu este bună.